Salut! Bun venit la Buy Express! În următoarele minute îți voi prezenta un concept care va schimba lumea. Dar mai întâi de toate, hai să spun o întrebare. Ce se întâmplă azi pe internet? În ziua de azi facem cumpărături online, ne uităm la știri online, pentru că nimeni nu mai cumpără ziare. Tot online vizionăm filme, ne facem rezervări pentru transport și cazare, folosim rețele de socializare, motoare de căutare și multe altele. Aproape totul este online astăzi. Dar cum facem noi toate aceste lucruri? Apelăm la diferite companii cum ar fi Google, Bing, Yahoo, Amazon, eBay, Zynga, AliExpress și multe altele. Toate aceste companii fac milioane de dolari. Trebuie să înțelegi cum funcționează trendul de publicitate folosit de companii ca și Apple, Samsung, Coca-Cola, T-Mobile, Canon, Toshiba și altele, care plătesc sume enorme ca să-și facă reclamă în online prin YouTube, eBay, Google și așa mai departe. Totuși, cum fac aceste companii diferența? Simplu! Ei știu ceea ce te interesează deoarece folosesc un sistem de marketing și publicitate targetată. Promovând o reclamă în ziar, o fac să fie văzută de toată lumea, indiferent că sunt sau nu persoane interesate de produsul sau serviciul tău. În schimb, o reclamă în online o plătești să fie văzută doar de cei interesați de ceea ce oferi. Un alt trend din zilele noastre este smartphone-ul. Având în vedere că există mai multe telefoane mobile decât oameni pe pământ, cu toții deținem cel puțin un smartphone. Partea interesantă e că de pe acest dispozitiv poți face aproape orice. Poți trimite mesaje text și multimedia, e-mail-uri, poți face plăți online, poți fi în ton cu noutățile, poți posta video și poze pe rețele de socializare și multe alte lucruri. Gândește-te cum poate acest gadget schimba lumea. Imaginează-ți că poți crea într-o zi o pagină de web în care poți adăuga toate acestea la un singur loc. Oamenilor le plac lucrurile simple, de aceea atunci când caută ceva, nu vor o multitudine de lucruri unde să caute, ci vor ceva simplificat. O scurtă întrebare. Cunoști pe cineva care folosește următoarele servicii? eBay, Amazon, Facebook, Yahoo, YouTube, Twitter. Acum, îți poți imagina toate aceste servicii și trenduri într-un singur loc? Dacă da, iată soluția. Buy Express. Este vorba despre un portal care aduce toate activitățile pe care le faci în mod normal pe internet într-un singur loc, la un click distanță. De asemenea, Buy Express te răsplătește ori de câte ori tu sau prietenii tăi folosesc platforma. Având acces la Buy Express, platforma care aduce toate trendurile și serviciile într-un singur loc, economisești timp și bani. Dacă ai nevoie de mai mult timp liber și de mai mulți bani, atunci folosește această pagină. Dacă setezi Buy Express ca pagină de start, nu vei mai fi nevoit să folosești Google sau Yahoo. Nu vei mai pierde timpul căutând cele mai bune oferte la zboruri sau hoteluri. Nu va mai trebui să folosești eBay sau Amazon pentru cumpărături, CNN sau Sky News pentru ultimele noutăți. Va trebui să folosești doar buyexpress.com, platformă de tip One Click Solution. Probabil te întrebi cum funcționează acest sistem. Buy Express va avea 99% utilizatori înscriși gratuit, care pot face pe această platformă tot ceea ce făceau pe site-urile amintite. O altă componentă a acestui sistem o reprezintă companiile afiliate cu noi și partenerii business. Acești parteneri afiliați reprezintă restul de 1% și sunt cei care au parte la crearea comunității Buy Express, iar ei vor fi răsplătiți pentru acest lucru. Pe lângă aceasta, partenerii business sunt conectați la firmele afiliate cu Buy Express prin AdBlaster. Ce este AdBlaster?
Este un soft creat pentru ca tu să îți poți promova afacerea în BuyExpress sau propria afacere personală la nivel global. Totodată, prin AdBlaster, îți sunt oferite și reclame fiabile pentru afacerea ta. Acest lucru îți va aduce o monetizare a produselor vândute pe internet datorită comisioanelor oferite. De asemenea, vei putea achiziționa și trafic pe pagina ta, care va fi monitorizat prin AutoShip. Întrebarea este, tu unde te vezi implicat? Vei fi unul din cei 99% de utilizatori gratuiți? Sau vei face parte din cei 1% parteneri business? Eu am făcut deja alegerea. Îmi place ce spune Benjamin Franklin într-unul dintre citatele sale. Nu fi una din acele persoane care își petrec jumătate din viață explicând ce vor să facă și cealaltă jumătate explicând de ce n-au făcut-o. Dacă vrei să faci parte din partenerii afiliați BuyExpress, recomand să profiți de această oportunitate și să ni te alături cu unul dintre cele două pachete disponibile. Există pachetul Basic de 200 de euro, unde beneficiezi de un card de debit Visa, de o pagină de profil cu subdomeniu și seminarii de instruire. Al doilea pachet pe care îl recomand cu încredere tuturor este pachetul VIP, unde beneficiezi de toate cele menționate mai sus, plus un smartphone marca BuyExpress care folosește o tehnologie de ultimă generație și AdBlaster-ul. Acest soft vine preinstalat și pe iPhone, ceea ce înseamnă că vei fi răsplătit ori de câte ori vei folosi mobilul. Investiția pentru toate acestea este doar de 1200 de euro. Important de știut e că oricare din aceste pachete îți oferă acces la planul de compensare, unde vei primi bonusuri directe de până la 20%, bonusuri ciclice de 11%, bonusuri de carieră și multe altele. Este vorba de un plan foarte detaliat, iar dacă vrei să știi mai multe, contactează persoana care ți-a furnizat această informație. Avem filiale deschise în Londra, Istanbul, Hong Kong și multe alte locații. De asemenea, avem o echipă de IT cu foarte multă experiență în domeniu și care este în plină dezvoltare. O altă informație importantă pe care vreau să o împărtășesc este un criptosistem revoluționar care schimbă lumea care o știm noi. BuyExpress, în parteneriat cu CoinsRace, au creat criptomoneda Mcoin. Partenerii vor fi răsplătiți cu aceste monede Mcoin din partea sistemului. Trebuie să înțelegi că acest produs face parte din evoluția banilor. De la monede din aur la monede pe suport de hârtie și digitale, în zilele noastre se dezvoltă foarte rapid criptomonezile. Avantajele Mcoin sunt multe. Poți transfera bani oriunde în lume aproape instant. Comisioanele sunt aproape zero, 1 la 1000 mai bine spus. Nu există inflație, este sigură și anonimă. Cel mai important aspect este că această monedă este descentralizată. Nimeni nu o controlează. Oferă transparență și siguranță utilizatorilor. Este o modalitate de plată complet criptată. Această monedă este a treia în lume care este acceptată și în cazinourile online. Partenerii afiliați BuyExpress au posibilitatea de a mina această monedă prin închirierea unui dispozitiv CRX și vor putea converti această monedă în euro. Vrei să începi de astăzi? Înregistrează-te acum, fii activ, verifică instrumentele de leadership și participă la seminariile BuyExpress, unde mentorii și sistemul de suport vor fi alături de tine la fiecare pas. Și cel mai important, să ai o inimă destul de tânără să poți visa și destulă înțelepciune încât să-ți atingi scopul. Încearcă să înțelegi că noi promovăm un concept revoluționar. După ce Google, Facebook și mulți alții au făcut milioane de dolari de pe urma noastră, BuyExpress vrea să împartă tot acest profit cu partenerii business. Iar prin asta schimbăm lumea. Care este următorul pas?
intră în contact cu persoana care ți-a trimis această prezentare și îți recomand să te informezi în detaliu despre acest plan. Fii foarte atent, pentru că acest sistem va schimba internetul pe care îl știm noi astăzi. Mulțumesc!